Demo aici atac periculos al Juventus, Guerreiro. Bă, de ce, de ce? Sunt ăștia atât de inați, voi, ați văzut ce s-a întâmplat? Ați văzut ce s-a întâmplat? Mihailă respinge aici, bine mă, Mihailă. Pala, bine, Eduardo, hai, Mihailă. Du-te, fugi! Fugi! Fugi, dă-l încolo de Cuadrado, că-l depășești la viteză, dă-l încolo, te-ai dus, Mihailă. Du-te, mamă! Hai, centrare! Bună! Musaccio! Ce? Salut și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de FIFA 21 în care de jucător cu Valentin Mihailă. Suntem aici la Crotone, împrumutați de la Parma și cred eu că probabil în episodul de astăzi cred că terminăm în sezonul ăsta și ne întoarcem la Parma, cel mai probabil. Acum să vedem, sper să ne și bage. Nu uitați și voi acolo să dați un like, să strângem cât mai multe like-uri la acest video. Hai să strângem 30 de like-uri, pentru că am văzut că v-a plăcut cât de cât ok, să zicem așa, primul episod. Am zis să-l fac și pe al doilea și hai să-i dăm drumul. Avem un gol și un assist în două meciuri. Sper că poate jucăm și noi. Și da, nu jucăm. You have not been selected, oricum o să dau acum skip până jucăm pentru că n-ai rost să vedeți dacă cum simulez, dacă o să cadă ăștia, dacă nu o să cadă, că sincer nu mă interesează, vreau să joc, chiar vreau să joc, că n-ai rost să stau așa și să nu joc. Oh, și se pare că sunt cu Fiorentina, nice, adică practic nu ne-a băgat în meciurile cu celelalte echipe și erau mult mai slabe, dar sunt cu Fiorentina. Hai să vedem, nu mai sunt foarte multe meciuri, mai sunt decât 3 meciuri mai sunt. Da, hai să jucăm, probabil o să fie ultimul meci la Crotone. Văd că joacă și Drăguș. Mamă, trebuie să facem acolo ceva frumos. Ultimul nostru meci, am jucat decât 3 meciuri vere. Bine, asta e al treilea, practic. Hai, play controlling team și hai să-i dăm drumul. Oh, ia uite la aici, pe Ribery. Mamă, cicatrice, cum îi zic eu. Bine, n-am, să nu se înțeleagă ceva că fac bâză de oamenii care au probleme. Înțelegeți voi, înțelegeți voi. Hai, începem această partidă. Să sperăm că o să reușim să marcăm un gol sau ce puțin un asist cu Mihailă. Mai este foarte jos pentru că ăștia îl folosesc pe Mihailă ca un fel și de fundaș. Vedeți, noi practic ne apărăm în 5 oameni aici. Da. Cum am spus și în episodul trecut, mi se pare foarte strigată cariera de jucător în FIFA 21, din păcate. Astea acum mai avem ce să facem. Să sperăm că odată cu revenirea la Parma o să putem juca mai mult. Și să sperăm că nu luăm gol acum. Că nici n-a atins mingea de când a început meciul. Aoleo, tată. Stai așa. Stai să ne calmăm. Calehon. Calehon nu era la Napoli. O fi transferat acum. Mă așteptam să intre în poartă, zic. Chiar mă așteptam să intre în poartă. Da, să nu mai contează, bine că nu intră. Hai, Mihailă. Hai, dăm aici, du-te, Mihailă. Bine, aici. Mai cred cu și nouă nota, bă, vede, dar până dă la pasa, bă. Bă, asta, pe bune zic, nu. Uite-te și tu. Uite-te și tu, ce să faci, vere? Ăștia, pă, ăștia bat și clinceni, mă jur. Să nu se înțeleagă că am o problemă cu clinceni, pentru că chiar e echipa bună în sezonul ăsta. Și asta cu fault. Da, începem acest episod foarte, foarte bine. Bine, aici, hai mă, Mihailă. Hai, Mihailă. Te-ai dus. Du-te, tată, du-te. Du-te, mâncați jos ochii tăi, du-te, du-te, du-te. Nu le da pasă ăstora că se întâlnați. Hai că-i dau pasă, că poate face ceva. Da. Bună asta. Șut! Aoleu, șută n-al lui, mâncați așa. Bă, vere. Aoleu, tată. Hai să vedem aici. Hai, Mihailă. Șutează-o. Pa, șop. Nu știu, nu prea a fost bun acolo, probabil, dar asta nu contează. Măcar a avut o fază destul de bună. Bun asta. Hai, Mihailă. Până, Mihailă. Ha, Mihail. Bun asta. Drăguș.
Drăgușule! O avea asta 90 și ceva la peis, dar nici chiar așa, nici chiar așa, tată. Mamă. Bă, păcat, pentru că nu putem să ajungem acolo în fața porții să sutăm, dar așa ne creăm ocazii. Ia uite, Riberi, cu 5 stele la Skymus. Ah, și încă ceva. Dacă știți cumva, să scrieți și mie în comentarii dacă pot să-l fac pe Mihailă să aibă mai multe stele la Skill Move sau la Weak Foot. Mă gândesc acum, nu știu dacă au făcut chestia asta și pe care de jucător, dar știu că au făcut-o pe care normală. Și presupun cum e și pe care de jucător dacă tot a făcut-o pe care normală. Bun asta. Chiar vreau să scrieți în comentarii dacă știți, pentru că, da, nu pot să dau cu 3 stele la Skill Move și 4 la Weak Foot și uite aici, gol! Nu mă așteptam să intre. Nu mă așteptam. Avem un 1-1 cu Fiorentina. E bine. E bine. Putem spune că au contribuit și Mihail la această fază pentru că practic de-aia a pornit acest contraatac. Joame, bine, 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 ne apărăm aici. Deci, uite și tu cât e de lent ăla. Enrique, Enrique, Enrique. Nu. Mamă, nu. Nu cred. Uitați-vă și voi. Uitați-vă și voi ce jeg. Marca Ribery. Vezi dacă a făcut buză de la început de meci. Dar nu, uitați-vă și voi la portarul meu. Uitați-vă un pic. Aoleu, aoleu, aoleu. Aoleu, aoleu. Da, stilul meu mai aprinsă. 2 la 1. Asta e. Acum sper să nu mă scoată. Adică să nu scoată pe Mihailă, că practic nu-i cariera mea de jucător. Dar nu are niciun comentariu, pur și simplu. Managerul, am înțeles. Superb, n-am ce să zic. Hai, poate facem aici ceva, cine știe. Da, am greșit acolo puțin. Bă, dar nici pasăre nu intră, nici pasăre, bă, cu niciun jucător nu intră. Hai, măcar la recuperare, stai și numai, ok. A, Mihailă, bună asta. Fugi, mă, de acolo. Pai de capul meu. Păi cum să... Stă prea în sp... Nu pot, bă, să dau pe attacking, nu pot. Nici tactici nu pot să le fac. Vezi? Ăsta e un dezavantaj când joci cu toată echipa. Dar ești un avantaj pentru că, na, mai primi niște pase, că poate nu-ți de fiecare dată pasele ca lumea sau nu știu. Da. Bună asta, bună asta, Mihailă, te-ai dus. Nu te mă, continuă faza, ce tot stai atât de mult. Hai cu drăguși. Hai cu drăguși! Hai cu drăguși! Nu pot să cred! Nu pot să cred, Bere! Nu pot să cred! Ce... Hai la Mihailă la ce la cap! Poate cine știe! Hai cu capul! Mihailă! Bă! Pur hedra, mă, că fă ocazie importantă, mă! Nu mai face bâză! Hai încă o dată cu Mihailă aici! Încă o dată cu Mihailă! Bă, da, fu centrarea aia, tată, mâncate! Hai, nu mai contează! Nu mai contează! Hai să vedem aici... A, bă, băiatule, bă! Încerc și eu prea multe, într-adevăr, dar dacă nu încep prea multe acolo, n-avem cum să dăm gol sau să facem și noi o fază frumoasă. Bine, aici mi... Aoleu, nu e bine. Nu e bine, nu mai avem pasele pe Y de foarte mult timp și eu am uitat chestia asta. Aici, bună pasă. Mă, dar continuă și tu drumul, Mihaela, dacă tot... Nu, mamă, dar se opri să-mi bat picioare. Lasă că e bine. Lasă că e bine. Mihailă, mamă! Pua! Bă, sunt foarte bun aici. Poate un finesse cine știe mergea, dar... Nu, cred că cu finesul era mai nașpa. Cred că era mai nașpa cu finesul. Acum nu știu. Am avut frică să bag finesse. Dar mergea un finesse acolo, dar nici n-are la treiți acolo finesse shot Mihailă. Da, ne scoasă, cred că nu mai era la Mihailă. Da, ne scoasă. Făcurăm un meci aproape perfect. Și pe noi ne scoasă. Da, nu o să înțeleg niciodată logica acestui joc, numai că ne bate Fiorentina. Cum am spus, dacă ne scoate, nu mai are rost să jucăm oricum.
Retrogradați sunt ăștia de la Crotone. N-am ce să fac. Să joc degeaba? Nu pot să joc degeaba. Chiar nu pot să joc degeaba. Ho-ho, băieți, o să vină ceva interesant. Meci cu Juventus aici și o să jucăm. Cu Juventus. Mamă, Mihailă versus Ronaldo. Să iei aici, nabelea. Nabelea. Hai, play. Ia uite-l pe Cristiano. Mamă, 27 de goluri, ești nebun. Top scorer. Lasă că te întâlnești acum cu Mihailă să vezi ce... Bă, te învață fotbal acum, Mihailă. Îți dă cu fotbalul în cap. Cu terenul în cap îți dă. Hai că îi dă. Să vedem, poate și ești. Reușim să marcăm și noi un gol cu Mihailă. Bine, poate reușim și noi să marcăm un gol în meciul ăsta măcar. Dacă știți ce vreau să zic. Bună, asta lui Mihail, hai că nu pierd mintea, dar ăsta al meu, bă, vere. Bă, ăștia sunt intinapți, mă jur. Sunt inapți ăștia. Deci prelori ca la Liga 5-a. Dă-o încolo. Știu că s-a făcut pe aici acum și nu mai așa gameplay-ul. Dar totuși, hai să-i dăm Mihailă. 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 Puh! Bonuciu tău cu tot. Lasă că e bine, lasă că e bine. Ia, uite aici. Mihailă. Șut! Nu, nu, nu așa, nu așa. Nu așa. Fault, fault, fault. Bună asta. Și o să bat cu Mihailă. Batem cu Mihai, să vedem aici. Poate reușim să marcăm. Să vedem. Mihailă! Nu așa, nu așa. Avem corner, măcar avem corner. Bă, păcat. Bine, n-are mult la frikic, asta e. O, noi dăm cornerul. Hai că poate iese un gol aici, cine știe. A, dă bâlbătui de nu mai putui. Vedem aici, ta periculos al lui Juventus, Guerreiro. Bă, de ce, de ce? Sunt ăștia atât de inați, voi ați văzut ce s-a întâmplat? Ați văzut ce s-a întâmplat? Mihailă respinge aici, bine mă, Mihailă. Bună asta. Du-te, Mihailă, du-te, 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 du-te. Mamă, dacă aș avea și cu cine? Uite-te și tu, unde stau ăștia. Fai de capul meu. Pala, bine, Eduardo, hai, Mihailă. Du-te, fugi. Fugi. Fugi, dă-l încolo de Cuadrado, că-l depășești la viteză, dă-l încolo, te-ai dus, Mihailă, du-te, mamă! Hai, centrare, bună, Musaccio! Ce? Ăsta a fost gol? Uitați așa. Do, bă, ești nebun, fug gol! Pă, rup să plasa asta, ești nebun! Rup să... Nu. E că zic că fug buc și trecu... Și trecu așa... Pe lângă, prima dată. Bă, ești nebun, rup să plasa! Bine, fug buc la plasă, în general, dar... Aici am și noi că rup să plasa. Avem 1-0 cu Juve. O centrare excepțională a lui Mihail acolo. Ok. E bine. E bine, n-am ce să zic. Hai, mai fă una. Mă cagai pe ea. Recuperăm și noi mingea, recuperăm și noi mingea. Recuperăm pe Duda. La rândul. Că zic că mă scoasă iarăși. Mă speriez. O, nu. E, acu' e mai greu. Hai că trecu acolo frumos. Mai a scăzut nota că lor în gol, normal. Mamă, pasa aia, Mihailă. Pasa aia, hai că dacă mai jucăm așa ne scoate afară, naiba asta. O, bună asta! Santana! Santana, tata, Santana, de ce nu te duci mă la minge? Ronaldo, Morata. O, pierd acolo mingea. Până aici, Marone, fugi, Mihailă, fugi, fugi, fugi! Du-te, tată, de dus! A, ce să mă duc, vere? Lasă că bine, e bine, e bine, Santana! Saolo, da, se usă, Mihailă, fix în partea unde nu trebuie să se ducă! Din nou, Ronaldo! Nu, bine, Gigi, bă, plăcut cum jucă Gigi ăsta, să știți! Chiar mi s-a părut că jucă foarte bine! Hai, că avem spațiu! Avem spațiu aici, hai, Mihailă! Bună asta, te-ai dus, te-ai dus, te-ai dus.
Pas acolo. Mama mea, da. Dau ăștia pasele să-mi bat picioarele. Păcat, păcat. Mai bine șutăm acolo cu ăla. Sau chiar cu Mihailă și nu mai pasăm înapoi. Asta e. De Morata aici. Morata, ce pasă, Rabiot! Și este gol până la urmă. Asta iese și Mihailă și noi dăm skip pentru că nu mai are rost să jucăm. Puteam să câștigăm meciul, dar asta e, nu. A, în a doua repriză nu prea a mai făcut nimic, asta e. Măcar avem încă un asist, ceea ce e foarte bine. Eu zic că un meci foarte bun făcut de Mihailă. Chiar, adică, a avut o notă 8.9, dacă nu mă înșel fu. Dăm și skip pre... Acum ar trebui să ajungem... cred că ultimul... Da, ăsta a fost ultimul meci, o să ne întoarcem la Parma, cel mai probabil. Fraților, primim aici o ofertă de transfer de la Aston Villa. Oh, 50.000 pe week, bă. Stați să vedem. Stați să vedem. Parcă aș mai lăsa-o. Parcă aș mai lăsa-o. Adică ăștia... Ah, we have not been selected, am înțeles. Runda 1, asta e în Italia. Poate nu mă selectează pe mine în cupă, cine știe. Poate de... Sper. Că n-are cum nici de data asta să nu ne bage de un coi de treabă. Chiar în halul ăsta e stricat, o fi jocul ăsta. Las-o încolo. Asta e, oricum, o să aștept să văd dacă ne bagă în următoarele meciuri. Dacă ne bagă astea, ori acceptăm oferta de la Aston Villa, ori dăm acolo să ne pună pe listă de transferuri, pentru că altcumva nu se poate. Dar s-ar putea să dispară oferta de la Aston Villa până când o să jucăm noi primul meci sau dacă o să jucăm eventual primul meci. Da, you have not been selected. Nici cu Milan. Nu știu ce să fac. Vedem dacă ne bagă cu Milan și cu Atalanta. Dacă nu ne bagă, ba, hai să zicem, următoarele 3 meciuri. Dacă următoarele 3 meciuri nu ne bagă absolut deloc, cer transfer pentru că văd că nu se poate. Chiar nu se poate, adică probabil e bug de la joc și oricum nu pot să schimb formația. Nu știu, doar mă gândesc. Da, e... Da, n-ai ce să faci, n-ai ce să faci, asta e. Și you have not been selected, adică da. Players on international duty, oricum nu suntem selectat, văd 100. Deci, fraților, nu mai are rost să stau, pentru că 100% e un bug. Deci 100% nu o să ne bage, fac pe rol pe orice, pentru că aceste formații de care acel 4-1-2-1-2, sau care e, nu mai țin minte care e. Stăm aici la action și hai să cerem transfer pentru că n-are rost, chiar n-are rost. Cred că trebuia să fac acest lucru din prima. Am crezut că o să schimbe formația și o să ne bage, dar vă, chiar nu fac acest lucru. Nu, chiar n-ai ce să faci, dau request transfer, n-are rost să mai stăm. Să sperăm că o să primim o ofertă, dacă nu, după o să fie cam groasă treaba. Nu cred. Deci nu vor să ne transferăm. Pe bune? Fraților. Deja nu mai pot. Și o să citeră și un loan, n-avem ce să facem. Poate mă încerc o dată la un request transfer, cine știe, poate o ieși. Ba avem, cică, scan, squad role, cică crucial. Cum mă, si crucial, tată, dacă nu ne băga absolut niciun meci, bă. Absolut niciun meci nu ne băgă. Doamne, ce stricat e jocul ăsta, doamne. Ce stricat e jocul ăsta, din păcate, bă, băiatule. Și că turndown iarăși. Bă, nu înțeleg, vei, chiar nu înțeleg. Și că nici la unul nu vrea. Păi și ce facem, tată? Stăm așa pe bancă și nu facem nimic? Doamne, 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 uitați-vă ce ne vom face la acest joc. Redus, bă, joc redus, mă jur. Avem cel mai mare OVR din echipă. Și nu ne bagă, pur și simplu nu ne bagă. Deci, spamez chestia asta cu request transfer, mă jur. O spamez în continuu. Ia. Uite mă, gata. E. E. Păi când...
Normal, pui mei, că dacă nu ne bagă deloc, cum să faci ceva? Cum să faci ceva dacă nu... Doamne, avem și crucea rolcică. Aoleu, tată, oricum, cred că... Nu are rost să mai continuăm acest episod. Probabil o să primim o ofertă în iarnă. Dacă știi ce zic, o să vedem ce facem în următorul clip. Oricum, am jucat cu Juventus. Am dat un assist. A fost interesant, chiar pot să zic că a fost interesant, dar am jucat destul de ok. Și da, ne vedem în următorul clip, dați-vă acum că suntem peste 30 de like, cum am spus la începutul clipului, și să sperăm că primim o ofertă de o echipă bună și care să ne bage în primul rând. Chiar, deci, cred că avem ce... Hai să ne uităm, vreau de obicei să mă uit la valoare. Dați așa. A, nu scrie valoarea. Nu, că uitați aici la asta, la atribute. OVR. Al treilea cel mai mare OVR, na, bine, nu chiar cel mai mare. Bine, practic e cel mai mare că le-ai date. Uitați-vă și voi. Nu ne bagă absolut niciun meci. Pentru că nici pe Gervinho ăsta nu cred că-l bagă. Gervinho jucă, mă, ceva. Știi, Gervinho jucă 6 meciuri totuși. Fai de capul meu, nu înțeleg, bă, chiar nu înțeleg, nu înțeleg. Ne vedem în următorul clip, sper să fie mai bine, chiar sper să fie mai bine.